Ai trecut vreodată pe lângă o ghenă de gunoi puternic mirositoare care ți-a întors stomacul pe dos? Sau poate ai călătorit cu un mijloc de transport în comun și mirosul transpirației ți-a stricat toată ziua? Sau poate dimpotrivă, ai întâlnit un miros atât de plăcut încât ți-a adus aminte de cineva drag sau de o situație plăcută din viața ta? Ei bine, simțul mirosului este singurul nostru simț conectat direct cu creierul. În momentul în care noi mirosim ceva, acel miros ajunge în acea parte a creierului unde sunt stocate amintirile și emoțiile noastre. Din asta înțelegem că orice noi mirosim ajunge să influențeze starea noastră emoțională. Acum gândește-te cât timp îți ia, în momentul în care tu treci pe lângă acea ghenă de gunoi, să simți mirosul ei. Asta se întâmplă instantaneu. Ei bine, la fel se întâmplă și cu uleiurile esențiale. Această proprietate a lor, faptul că ele miros și le putem folosi aromatic, este o proprietate pe care nicio altă pastilă pe lumea asta nu o are. Dacă eu sunt agitat, sunt neliniștit, sunt nervos și vreau să mă liniștesc, pot să iau o sticluță de lavandă, pot să inhalez direct din sticluță, pot să pun o picătură, două în palmă, frec palmele și inhalez profund sau pot să folosesc difuzorul pentru asta. Efectul va fi foarte rapid, pentru că acest miros va ajunge în acea parte a creierului. Dacă nu mă crezi, fă o probă și vezi dacă starea ta într-adevăr se schimbă sau nu.